Wow, de când n-am mai făcut un intro. Și salut, eu sunt Vlad, iar astăzi ar vrea să-mi cer scuze că am lipsit o lună și o săptămână, mai mult o săptămână de pe YouTube. Promit că nu o să se mai întâmple, promit asta, dar o să vă explic ce s-a întâmplat în această o lună și ceva într-un video următor. Așa că nu uitați să vă uitați la el, dacă nu a fost postat încă când o să postez asta. Dar să trecem la videoul de astăzi. Astăzi vreau să fac un challenge. Este foarte, foarte popular. Încearcă să nu spui wow, încearcă să nu fii satisfăcut, încearcă să nu râzi, încearcă să nu țipi, încearcă să nu plângi. Chestii de astea, știți, voi ați văzut la toți youtuberii, dar vreau să-l fac și eu, dacă tot am revenit. Și sper să vă placă videoul de astăzi. Am aici un video pregătit pentru voi. Bine, acum l-am găsit pe YouTube, pe Facebook l-am găsit, nu pe YouTube. Și zic să-i dăm drum. Trebuie să dăm mai încet. Uți mai tare. Așa. Noi facem astăzi, încearcă să nu fi satisfăcut challenge. Am uitat să zic, le-am numărat pe toate așa, dar am uitat să vă zic ce facem astăzi. Cred că v-ați prins și voi din ce este acolo. Ce mișto se vede. Nu-mi place. Wow. Ce ciudat arată. Wow, asta chiar îmi place. E clar ce se întâmplă. Da, e mișto chestia asta. Frumos. Totuși o să-l dăm puțin mai încet. Wow, ce tare. Slime. Mamă, ce mișto. Super, super tare. O idee foarte bună, pot să zic. Da, chiar e o idee foarte, foarte bună. Pui apă caldă, apă fierbită într-o pungă și dai pe parbriz acolo și imediat se topește zăpadă. Chiar e super, super tare. Oh. Ce ciudat arată. Asta mai mult te relaxează, nu te... Da. Ajută făcând chipsurile? Posibil. Ce vrea să fie asta? Arată ciudat rău de tot. Nu înțeleg. Mi se pare că arată scârbos asta. Presupun că e ceva de mâncare, dar arată chiar scârbos. Da. Asta ce e? N-am înțeles. Super tare ideea asta, chiar e super mișto. Și ce vrea să fie asta?
Mamă, ce mișto e asta. Chiar e mișto. Doar eu nu înțeleg nimic de aici. E cam ars mâna. Și asta ce e? O coacă, ceva. Da. Nici pe asta nu înțeleg. Ce tare. Nu știu de ce, dar mi se pare cam scârboasă chestia asta, așa. Mi se pare mie. Gata? Păi da. Cam acesta a fost videoul de astăzi. Cu încearcă să nu fi satisfăcut. Și nu prea am fost, sincer. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi lăsați multe like-uri pentru a posta și alte videouri asemănătoare cu încearcă să nu faci ceva. Eu am fost Vlad, nu uitați să-mi dați un follow pe Instagram. La VladusVL îl aveți fix aici. Se ridică așa ușor. Stop. Gata. Dacă sunteți noi pe canal, nu uitați să lăsați un subscribe și să apăsați pe clopoțel. Era să zic closopel. Clopoțel. Și ne vedem la un video viitor. Pa!